Francis. Bună seara, dragi prieteni, și bine v-am regăsit la cea de-a 50-a ediție, al 50-lea episod de Instar Show live aici pe Instagram. Vreau să ne felicit în acest sens, vreau să felicit întreaga echipă și vreau să vă mulțumesc și vouă că ne sunteți alături mereu la fiecare live. Astăzi o să povestim cu una dintre cele mai fresh și efervescente artiste din România, tenace, ambițioasă și mereu în continuă metamorfoză. De la succes la succes, de la provocare la provocare, Theo Rose dovedește nu doar care stil, ci și aturile necesare ale unei artiste meritorii. Nu mai așteptăm, haideți să o invităm alături de mine în live pe Theo și să povestim! Bună! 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 Bună, Theo! Bine te-am găsit și îți mulțumesc că ai acceptat invitația să stăm la povești. Și eu mă bucur, te pup. Uite, stai așa să caut și un filtru. Poți să-mi pun un filtru drăguțe? Pune! Că nu, după cine știe, mă fac vreun... Ia uite! Ia, asta! Perfect! Așa vreau să dau interviul ăsta. Gata, uite, cred că e drăguț ăsta, a? Ce zici? Da, arată. Nu văd ce scrie, nu se vede, dar arată bine, cred că... Gata. Asta-i. Ți-au făcut ochii mai mari? Nu știu, m-a benoclat, mi-a făcut ceva. Îmi pare bine să te cunosc, Theo. Încă o dată mulțumesc că ai acceptat invitația să facem acest interviu. Cum ești? Ce faci? Te pup, cu drag. Sunt foarte bine, am fost la niște filmări și acum am venit să mănânc ceva. Noi vorbim acum, eu sunt într-un restaurant, dar nu cred că deranjezi pe nimeni. Suntem... Nu, dai seama că nu. Suntem noi aici la Insta Show, vrem să fim foarte intime, spune, adică vreau să fii tu cum ești tu, chiar dacă ești la restaurant și mănânci, nu e nicio problemă, așa ești tu și vreau să te cunosc pe tine exact cum ești. Asta vreau să fac cu toți invitații și cum mai spun acum, 50 de ediții pe toți oamenii cu care am, pe care am interveiat, au fost minunați și încă păstrăm legătura, ceea ce mi se pare fantastic. Ce tare, da, foarte mișto. Mă bucur, Maxim, că sunt și eu printre ei. Chiar mă bucur că ai acceptat. Asta mă face să simt că chiar contez. Păi contez, adică, cum am spus, ești o artistă super în devenire și îmi place chestia asta. Îmi place să văd o evoluție, știi, cel puțin la artiștii ăștia noi care mai sunt, dar știi, ești tânără. Și de multe ori au tendința să se ducă și să nu mai... Să rămână acolo, știi, blocați. Bă, asta îmi place, mi-aduce succes, am follower pe Instagram, am vizualizări, nu mai fac altceva, știi? Da, nu evoluează, da. Nu se descoperă. Ceea ce mi se pare că tu faci și este super mișto și felicitări în același timp. Mersi mult. Da, e un drum destul de greu care te poate încurca la un moment dat. Exact. Și atunci trebuie să fii deschis către orice, către orice propunere, orice nouă provocare, știi? Exact. De fapt, ăsta e un atut al meu. Că sunt deschisă la chestiile astea și încerc. Că mi-iese, că nu mi-iese, trag până când mi-iese ceva bun, știi? Foarte tare. Da. Salutăm și pe toți cei care sunt alături de noi. Dacă aveți întrebări pentru Theo, puteți să le scrieți în căsuța cea micuță pentru întrebări. Dacă le lăsați în comentarii, posibil să nu le văd, că sunt mulți oameni. Dar dacă puneți în căsuță, o să mă asigur că le punem pe feed, ca zic așa. Bine, cele care sunt interesante, că dacă o întrebați ce face, răspund mănâncă. Am mâncat deja, acum stau aici alături de voi. Hai să începem așa un pic, vreau să știu un pic despre începutul tău. Cum simți că ai evoluat pe plan personal în toată incursiunea carierii tale de până azi? Măi, eu am început foarte simplu și curat. Și cred că așa și fost drumul meu în continuare. În sensul că, deși am întâmpinat și eu multe piedici, multe greutăți în drumul ăsta, cred că am păstrat cumva inocența aia, așa, știi? Am tratat lucrurile cât se poate de curat, știi? Fără să mă supăr. Asta mi-a plăcut cel mai mult la parcursul meu, că nimic nu m-a supărat cu adevărat, știi? Mi-a găsit tot timpul puterea aia să trag, ia mă, ce care-i drama aia, ce poate să fie rău? Nu mă bag în seamă, păi nu mă bag în seamă că mă fac eu mare. Mă bag eu. Dar nu poate să mă ignore la nesfârșit, știi? A fost chestia asta, ambiția de a nu renunța niciodată, pentru că eu am început să cânt muzică populară de la 4 ani. De la 11 ani, la îndemnul unui om foarte mare de televiziune care nu mai e acum, Valeriu Lazarov, m-am apucat de muzică ușoară. Am mers prin concursuri, festivaluri, acolo m-au descoperit niște oameni care mai apoi
au creat proiectul ăsta Theo Rose și mi-au dat numele ăsta de scenă. Și după aia parcursul meu în continuare a fost presărat cu multe experiențe frumoase. Adică am participat la multe proiecte în televiziune, Te cunosc de undeva, am și prezentat o emisiune la canal, de am început tot așa prezentând timp o prezentatoare la o emisiune. Adică am făcut multe lucruri care mi-au creat baza asta de experiență, știi, care acum ajută extraordinar de mult. Tot ce fac acum la Bravo iStil se datorează tuturor experiențelor de dinainte. Foarte conștientă de asta și recunoscătoare, normal, că fără experiențele de dinainte n-aș fi putut face față unei asemenea competiții. Clar, e o competiție destul de grea și intensă. Că da. Ceea ce se vede la televizor. Îmi dau seama ce e în spatele camerelor, ce e în backstage, ce, adică este greu. Știi că da, cred că cel mai greu lucru, și asta cred că trebuie să înțeleagă și oamenii de acasă, noi suntem în fața unor oameni care poate să zică absolut orice despre ținută, despre noi, absolut orice. Tu trebuie să încasezi. Asta face ca experiența asta să fie grea, pentru că tu ești acolo pus la punct, efectiv. Exact. Știi? Și trebuie să reziști la chestia aia, să înveți din tot ce ți se spune, să înveți să încasezi. Asta e lecția de la Bravo iStil, știi? Uite că tot ai povestit acum de Bravo iStil. Ce înseamnă provocarea Bravo iStil pentru tine? Nu știu cum îți alegi de una inspirația pentru ținute? Ai un proces anume? Măi, asta, eu cred că Bravo iStil e experiența vieții mele. Așa cred eu că e. Pentru că eu am avut mari rețineri înainte să accept provocarea asta, înainte să accept să participe. Tocmai pentru că m-am gândit, păi, eu nu prea le-am cu îmbrăcatul cu astea, adică nu pun așa mare preț pe haine, ce o să mă fac eu, cum o să rezist eu în competiția asta? Dacă mă cert cu vruna, Doamne iartă-mă, acolo mă fac de râs și de bat jocuri, ce mă fac? Și m-am cunoscut pe mine în competiția asta, știi? Și ca stil vestimentar, pentru că am descoperit că îmi plac niște lucruri care nu mă așteptam să-mi placă niciodată, vestimentar vorbind, sunt foarte multe. La pantofia cu vârful drept, gen drept în, știi ce zic, ăștia care se poartă acum, da, okay. Până la, nu știu, tot felul de chestii cioate, niște cămăși deschiate până aici, anii 70, știi? Nu mă gândeam vreodată să mă îmbrac așa, eram tot timpul foarte sport, foarte cool așa, știi? Niciodată nu mă gândeam să abordez alte zone pe care acum am avut ocazia să le abordez și care mi se potrivesc la maxim și le și simt. Adică, bine, clar, a contat foarte mult și faptul că printre oameni care se ocupă cu asta, oameni care au știut în ce direcție să mă direcționeze, în direcție să mă direcționeze. În afară de asta, știi că lucrez cu o stilistă foarte bună pentru Bravo iStil și ea mă învață foarte multe lucruri pe care le aplic și atunci când mă îmbrac eu așa în fiecare zi. Adică astea au contat foarte mult pentru mine și cu siguranță îmi vor influența în continuare chiar și după Bravo iStil. Da, e o experiență care te ajută și pe viitor. Adică cred că este o emisiune care îți formează un stil vestimentar. Te ajută să descoperi stilul care ți aparține, știi? Dacă până acum te îmbraci negru că așa e în trend, poate pleci de acolo cu o altă idee, știi? Clar, asta s-a întâmplat. Că le simți ținutele. Mă uitam la tine pe Facebook și am văzut că ai avut un challenge de la Maurice, cred că, cu Maria Antonet. Te simți ca și Maria Antonet? Am și zis, mă simt ca Maria Antonet, dar când o duceam ăștia era decapitat. Ah, ok. Deci în ultima parte a vieții ei, e bine. Da, clar. Au fost provocări grele, dar pe care le-am onorat cu drag, știi, pentru că, uite, mai ales asta cu Maria Antonet. Atunci când am început să studiez personajul ca să văd cam în ce direcție ar trebui să da, m-am speriat așa pentru că nu e deloc genul meu și atunci a fost destul de greu să găsesc o cale ca să aduc personajul ăsta un pic în actualitate, știi? Ca haine, am stat să căutăm tot felul de propuneri, de idei, am ținut cont de faptul că ea umbla tot timpul cu merii descoperiți și era super elegantă, că era tot timpul înhăisită de niște corsete, de o strângeau, dar eu nu știu cum respira femeia aia, că nu știe nimeni, n-a aflat nimeni. Eu cred că pe ea i-a fentat, când au decapitat-o, ea n-a murit. Respirație. Înțelegi? Cred că de-abia atunci a început să trăiască, știi? Da. Aer! Bun! Da, fără cap. Asta e, are o gaură mai mare cum să intre. Da. A fost, sunt provocări.
No. A simțit Instagram nevoia să-mi trimită un mesaj cât tot telefonul. Your account was temporarily locked. You need to change your password. Și era gen, acum, chiar în momentul ăsta trebuia? Dar asta nu se întâmplă. Cum de ți s-a întâmplat tocmai? Habar n-am, deci... Mi-a venit mesajul că your account was temporarily locked. You need to change your password now. Cineva... Și a scris now cu semnul exclamării. Cred că cineva încearcă să te saboteze. Nu găsește nimic. Poate să caute. Cineva e gelos că ești acum cu mine live. Probabil, da. Asta e. Că se bucure pentru noi. Hai, te spuneai, înainte să întrerup, am apucat să aud propoziția în seara asta. În seara asta voi fi Corina Chiriac. Oh, wow! Tot o provocare din partea lui Maurice este. Și nu m-am abținut și am pregătit și un moment că n-am putut să stau locul lui. Și e foarte amuzant. Și am stat în personaj cam toată emisiunea, o să râdeți foarte mult. Adică îmi place maxim partea asta cu provocările astea, pentru că mi-a ușurat un pic existența în competiție, știi? Uh-huh. Ai un personaj. Practic te documentezi, cauți haine ca să arăți ca el, încerci să limiți cât de bine poți ca să îți faci machiajul și toate cele și ăla e, știi? Nu trebuie să mai aduci, să adaptezi ținute la personalitatea ta. Asta e mult mai greu din punctul meu de vedere, știi? Asta da. Pentru că probabil sunt eu mai aproape de zona asta cu actoria și cu toate cele, știi? Oricum, mi se pare interesant. Asta cu provocarea. Eu cred că e mai challenging să faci o provocare, să intri într-un personaj, decât să-ți creezi tu propria idee, propriul da. Caracter, știi? Mi se pare mult mai complicat. Asta să stai să faci research, studiu, să înveți cum se mișcă, cum vorbește, ce face, cum gândește. E mai alt decât să fii tu. Da! Să știi că da! Te vorbeam câteva minute despre Maria Antoinette, o femeie super puternică, super strong. Da. Ce înseamnă pentru tine, în accepțiunea ta, o femeie cu stil în 2020? O femeie cu stil în 2020? Da. Cred că o femeie cu stil e o femeie care știe să domine prin inteligență, prin maniere. O femeie sigură pe ea, fără frustrări sau fără să le afișeze, că na, toți mai avem frustrări sau așa. Trebuie să un pic să maschezi lucrurile astea sau cel puțin să te lupți cu tine, să le rezolvi, știi? Chestia asta oricum ajută. Dacă ești într-o luptă cu tine, cred că oricum e problema pe jumătate rezolvată, știi? Corect. O femeie atentă la cum arată, o femeie care se îngrijește, care are grijă cum apare atunci când apare, oriunde... Nu contează că e în bucătărie sau că e într-un spațiu public. Și o femeie care se radieze, care să îi se poată citi bucuria pe chip. Știi? O femeie care să dea energie, să ofere, să dea în exterior foarte mult. Știi? Adune oamenii în jurul ei. Așa, pe mine, genul ăsta de femei mă fascinează. Și nu m-am descris pe mine aici. Mie îmi lipsesc multe dintre lucrurile pe care le-am enumerat. Dar... Nu, ești modestă doar. Dar e ok. Nu, uite, poți să dau și asta, modestie. Nu, dar chiar asta mă atrage la o femeie, știi? Mă face să aici micul prinț Andreea Tonciu. Nu ce am să zică. Poate ne spui și nouă la ce te referi. Da, micule prinț. Adică poate pentru el asta înseamnă femeia perfectă? Corect. Stil, în 2020? Da, e posibil. Mă așteptăm să ne oferă explicație. Da, de că tot ziceam de perfecțiune în ținute, în stil, că e clasic. Știi cum e, perfectul poate să fie de multe ori perfect, dacă nu stai să te chinui. Da. Cum ai construit tu o ținută, de exemplu, imperfectă, pentru o zi perfectă? Asta challenge, nu moris. O ținută imperfectă pentru o zi perfectă. O ținută imperfectă pentru o zi perfectă pentru mine ar fi un training cu o pereche de sneakers și cu o jachetă peste. Eventual, nu știu, o șapcă, ceva, ca să fiu cât mai mult cu mine acolo, știi? Bă, pentru mine sună foarte perfectă, că e foarte comfy. Păi, acum, nu știu ce să zic. La Bravo Stil, de exemplu, o astfel de ținută ar fi mult prea simplă, deci clar. Dai seama dacă ai apărea într-un pereche de
pantalon de training. Dar știi că la un moment dat mă gândeam, zic, bă, aș face o chestie de genul ăsta, aș veni odată într-un training să văd ce se poate întâmpla. Ce pot? Pune maxim o pereche de tocuri, ca să nu fiu chiar... Aiurea, să știi că o pereche de pantalon de training cu o pereche de tocuri, poate niște stiletto, cred că a fost super bine. Asta mă gândesc și eu, știi? Da, aș fi făcut o chestie de genul ăsta. Oricum am pregătit și ținute pe viitor, o să vedeți, am pregătit ținute mai sport, pic, mai în stilul meu, știi? Am făcut foarte mult în emisiune pe asta stilistică și mă ajută maxim. Am reușit să descoper chestii, ți-am zis. Foarte tare. În afară, legăturile cu designeri, am învățat să-mi selectez lucrurile pe care mi le cumpăr dintr-un magazin, adică nu mai după toate chestiile ciudate, că înainte ce făceam, cumpăram piese super deosebite, deci tot ce era basic, dădeam la o parte și căutam să cumpăr numai lucruri deosebite, gen la care nu le-ar cumpăra oricine, ca să am chestii mai aparte. Da, să fie diferită. Și mi-am dat seama că de fapt nu e despre asta și că la personalitatea mea nu e nevoie de chestii super excentrice. Uh-huh. Am nevoie tocmai de chestii simple care să mă pună ca om, că eu fac toată treaba de atitudine când am deschis. Corect. Îmbrăcată, știi ce zic? Corect. Important e când deschizi gura, știi că poți să fii trasă prin inel, superbă. Mă rog, asta e mult zis, că nu contează cum arăți. Adică poți să fii super aranjată, dar când ai deschis gura, știi? Da, da, dacă da. Nu o să închizi. Exact. Te ne-a lămurit Micul Prinț, ne întreabă dacă nu cumva o găsiți pe Tonciu perfectă pentru lumea ei, pentru publicul ei. Îți dai seama că acum fiecare e perfect pentru publicul lui. Îți dai seama. Normal. Fiecare e perfect în felul lui. Evident, evident. Clar. Sunt perfect de acord. Exact. Te, în ultimul timp ai colaborat cu foarte mulți artiști ca să vorbești de muzică. Ne-am înțeles pe partea asta stilistică, am înțeles. Ai colaborat cu foarte mulți artiști din lumea muzicii de petrecere, să zic așa? E corect? Bă, cu maneliști. Da, nu neapărat. Mi se pare că dacă spui manele, bagi așa o categorie aparte. Muzică de petrecere, știi? Că e muzică, mie mi se pare super caterincă muzica, pentru că te duci și dansezi. Nu contează cum ești. Hai să fim sinceri, toți... Te duci la un botez, la orice, dansezi pe manele, adică n-ai cum. Vei dober și te titriti, știi? Da, că nu te duci și la astfel de partiuri de bunăvoie, dar oricum dansezi, o asculti involuntar. Știi? Pentru mine muzica, nu contează ce gen de muzică este, dar timp cât te simți bine, e perfect. Transmite o stare de bine, asta e important, știi? Sunt perfect de acord. Despre asta e și vorba. Ultimele colaborări pe care am avut cu oameni din lumea ta de petrecere, ca să zic așa ca tine, m-a ajutat foarte mult. M-a ajutat foarte mult colaborările astea, că oricum mie îmi plac mult manelele și îmi place mult lăutărea, îmi place mult folclorul, adică mie îmi place mult muzica, ca să înțelegi. Faptul că acum e trendul ăsta în vogă și ne-a permis mai mult în zona asta, pentru mine a fost răspunsă cuvântare. Cât m-am distrat și cât a fost în sufletul meu că pot în sfârșit să mă manifest în sensul ăsta, fără să deranjez pe nimeni, măi, a fost distracție. Tu știi cât de tare m-am distrat cu chestia asta? Nu m-am chinuit absolut deloc, n-a fost niciun fel de chin. Știi cum am compus la studio cu oamenii noștri de la studio piesele? Din joacă, efectiv. N-a fost niciun pic de strădanie, nici la versuri, nici la linii melodice. Ne-au venit natural toate. O distracție, o bucurie imensă și la videoclipuri. Și cât râdem, și cât ne distrăm, și cântăm într-una. Chiar e o bucurie și perioada, pentru perioada mă aflu, pentru că e o perioadă aglomerată și obositoare și stresantă. Pentru că e greu, e chiar greu să faci toate lucrurile astea. Pentru mine toate experiențele astea au fost, sunt o binecuvântare, spun sincer. Și mai sunt și de succes unde mai pui. Corect, nu, mi se pare fantastic că faci asta și îți place și să aduci o bucurie. La final de zi, muzica, în general, trebuie să te facă să te simți bine, știi? Exact, exact. La final de viața, când tragi linie și te întrebi, bă, dar eu pentru mine ce am făcut? Eu, pe mine ce m-a bucurat? Pe mine lucrurile astea m-au bucurat. Exact.
Da. Important este să te simți bine. Dar cum a fost trecerea asta de la muzica, nu știu, pop dance, la muzica, la manele, la muzică de petrecere? A fost, dintr-o joacă s-a întâmplat totul. Da? Da. Eu am un joc din ăsta pe canalul meu de YouTube. M-am filmat odată împreună cu doi prieteni de-ai mei, compunând o piesă pe care ulterior am scos-o pe YouTube în variantă live și care a fost virală, a prins foarte bine. Piesa și pe locul care am compus-o, știi? Și odată, respectând tradiția, am zis, să compunem și o manea. Era după pandemie, atunci eram toți... Am zis, hai să ne creștem un pic moralul compunând o manea. Și a ieșit piesa pe care am lansat cu Bogdan de la Ploiești. N-am avut planuri cu ea, adică eu am vrut să fie vlogul ca o joacă și după aia să dau drumul așa unei piese prin iarnă, să o dau așa pe YouTube pentru distracția noastră, știi? A mea și a oamenilor care mă urmăresc. Numai că asta a fost trecerea, de fapt. Bărbi Bescu, producătorul care al nostru și managerul, s-a dus la Alex Vea și a arătat mai multe dintre piesele pe care noi le făcusem la studio, printre care și asta. Dintre toate piesele alea, ai ales-o. Alex Vea a spus asta. Ca să înțelegi ce simți are omul și cum poate să simtă potențialul. Mm-hmm. Și s-a băgat și Alex Velea în piesă, a făcut și el o strofă de băiat. A mai umblat acolo, a mai finisat și a ieșit piesa asta cu Bogdan de la Ploiești. Deci așa a fost trecerea la genul ăsta muzical. Foarte din tare. Deci dintr-o joacă, uite că ai descoperit, să zic așa, o nouă latura ta care și îți place și te face super bine. Da, plus mai nou și lăutarii și oamenii m-am datat cu toții. Textele sunt altfel, sunt mult mai bune, mult mai corecte, adică liniile melodice, dacă vezi tu, se întorc în 2000, prin manelele alea, în 2000 alea erau manelele frumoase. Ne-a scris și Laura Vas, păi a avut unele dintre cele mai frumoase manele, da, care au făcut buzele tale. Zi, dulce sărut, toate dulce sărut ai mai avut, mai pe care le distram, efectiv, știi, și care sunau extraordinar de bine. Ne întoarcem acolo, cumva, și asta mă bucură, pentru că e melodios, foarte frumos. E chiar se aude bine. Cum combați, nu știu, pe judecățile referitoare la acest gen de muzică, că din păcate sunt? Băi, sunt, dar să știi că au fost mai puține decât m-aș fi așteptat. Da? Da, foarte multe reacții care să contrazică ceea ce am ales să fac, doar că oamenii au răspuns foarte deschis la noile mele propuneri muzicale, știi? Au existat într-adevăr și altfel de reacții. Oameni care nu au înțeles de ce am ales să fac asta, sunt oameni care cred că am ales să fac asta pentru bani. Ce nu știu de ei e că e foarte greu să faci bani de pe urma unor piese, mai asta în care singura șansă să faci bani și să te găsești erau cântările, iar cântările exact. Nu au loc, așa că mi-ar plăcea să știu oamenii că nu m-am îmbogățit și că e un pic departe de mine situația asta până când nu vor începe din nou evenimentele. Dar nu știu, am făcut chestia asta cu sinceritate, știi? Am zis, bă, dacă mie îmi place să cânt asta și cred că pot să fac bine, pentru că eu am studiat să pot să cânt manele. Eu nu cânt manele din totdeauna. Eu asta urma să te întreb, dacă ai luat niște, nu știu, lecții de canto, ceva în sensul ăsta. Am făcut liceu de muzică la Dinu Lipan, unde erau foarte mulți copii de lăutari, știi? Și ei cântau într-una pe lângă mine și atunci a fost o provocare să încerc să reușesc să fac și eu ce fac ei cu voce, știi? Și mai opream, bă, ia stai, ia mai cânt o dată, mă. Stăteau și mi explicau, stăteau cu mine și îmi cântau până când înțelegeam. Au fost foarte deschiși în ceea ce mă privește, adică mi-au dat încredere că pot să cânt și eu, știi? Și am reușit până la urmă, oameni, cu mult studiu, într-adevăr. Am studiat foarte mult ca să îmi reușească toate inflexiunile. Asta v-am să zic, sunt niște inflexiuni, floricele, tonuri acolo, care dacă nu le faci ca lumea, nu te zgâri așa un pic pe ureche, știi? Da. Un pic m-a ajutat și faptul că am cântat folk și cumva vocea mea să facă stil muzical. Atunci cred că a fost nevoie doar să înțeleg eu care e directul în genul ăsta muzical sau manele. Știi? După ce mi-a dat pe sub piele, acum deja îmi vin natural să cânt, să interpretez o manele. Bine, natural!
Foarte tare, foarte tare. Am văzut foarte multe comentarii și întrebări despre piesa ta cu Florin Salam, când urmează să o scoți. Dacă ai scos-o, de ce nu vorbești despre ea? De ce s-a întâmplat piesa asta? După ce am avut varianta finală și am reușit să filmăm o bucată din videoclip, nouă ni s-a trimis câteva persoane, un cerc restrâns de la studio, ni s-a trimis piesa asta în variantă finală. Cineva, unul dintre noi, a trimis piesa cuiva. Ok. Unei persoane nepotrivite, să zicem. Și persoana i-a trimis-o mai departe până când piesa a ajuns peste tot pe TikTok. Ne-am trezit cu ea pe TikTok, cu alte titluri, cu un milion de titluri, pe YouTube, pe Instastory. Primeam, dacă m-am trezit într-o seară, acum câteva zile, efectiv, cânta piesa și nu trecem, uita la telefon. Ce dracu s-a întâmplat? M-a ajuns asta aici, că n-am scos nimic, n-am cântat nimic, nici n-am postat așa eu un teaser, ceva, să dau un spoiler, știi? Am făcut săpături și am descoperit că cineva a fost sifon. Am înțeles. Deci nu mai apare, piesa a apărut deja. Treaba e că am fost nevoit să scoatem o variantă de teaser care acum e pe 7 sau 6 în trending într-o zi, în 24 de ore. Wow. Doar teaserul. Și da, și am urcat piesa și pe digitale, adică se găsește piesa și pe YouTube, dacă o căutați, într-o variantă oficială cu o simplă poză, pentru că aveam nevoie să urcăm ca să putem să dăm jos celelalte videoclipuri neoficiale. Foarte tare. Spotify și iTunes chestia, am urcat-o ca să fie. Asta mai urmează, știi? Asta e ce vreau. Săptămâna viitoare sperăm să fie gata și să putem să dăm tuturor oamenilor aici videoclipul. Sunt foarte fericită pentru colaborarea asta și știi de ce? Pentru că eu n-am îndrăznit să fac o colaborare cu Florin Salam. Dar el a venit odată la studio pentru o altă piesă. A ascultat printre altele și piesa asta și a dorit să cânte pe ea. Foarte tare. Parte, adică și-a compus singur părțile și pentru mine îți dai seama că a fost o onoare. Și la videoclip am dat un plâns efectiv de emoții, că nu venea să cred, știi, că se întâmplă asta. Foarte tare, îți dai seama. Omul e cunoscut, e... Da, se știe, dacă Florin Salam din lumea asta a manelelor e... prezența extraordinară. Da, dar în general, dacă nu știi cine e Florin Salam, nu... Da, nu, cred că... n-ai telefon, n-ai nimic, n-ai internet, da, n-ai... Că mai e om care să nu știe. Nu. Exact. Ai participat și la Te Cunosc de Undeva. Da. Cum a fost? Cum ți-a părut? Nu știu, care a fost cel mai challenging personaj pe care l-ai interpretat acolo? Aia a fost experiența care m-a călit cel mai tare. Foarte mișto. Aș repeta-o din toată inima. Mai ales acum că sunt mult mai pregătită de experiență. Dar a fost foarte greu. A fost foarte greu pentru că eram mică și nepregătită. Și oamenii nu prea credeau în mine. Țin minte că după ce s-a difuzat prima ediție la Te Cunosc de Undeva, am avut parte de foarte hate. Da. Okay. Oamenii nu mă știau și toți au reacționat la modul... Cine? Și asta. Ați băgat-o pe aici ca să fie și ea. Și m-a speriat un pic, știi? Până când mi-am dat seama că trebuie să le demonstrez oamenilor că merit să fiu acolo, știi? Acolo, exact. Că merit și nu fac rău bună. Și în continuare m-am luptat să le arăt că pot, că sunt talentată și că vreau să fac rău bună, știi? Și am avut foarte, foarte multe personaje mișto și am lucrat cu Andrei Oro din actorie acolo, care m-a ajutat extraordinar de tare să intru în personaje. Cred că a fost cel mai mare pe care l-am primit acum undeva. Cel mai challenging personaj, cred că a fost Tudor Gheorghe, pe care îl puteți găsi nu pe YouTube, dar pe internet, să găsiți acolo, la IPS, la Antena 1. Am purtat o chelie și am fost machiată atât de bine. Okay. Îți jur, trebuie să te uiți. Deci trebuie să văd acum asta, că mă uiți. Îți jur că o să le știi. Bă, foarte... Gheorghe, da? Da. Foarte mișto. Foarte mișto, nu știu. Și a fost, îți dai seama, onorant pentru mine că la final, după ce am făcut personajul, au spus că a fost cea mai bună interpretare a personajului ăsteia, pentru că
Făcuseră mulți înainte. Da, exact. Pe așa să vă pun una lângă alta. Da, faza știi care e? Asta că... da transformare, domne, nu? Da, da, și după ce te machiază, e mai ușor să-ți identifici mimica cu ce personajului, știi? Și a fost atât de mișto, nu știu, mi-a plăcut maxim. Maxim mi-a plăcut. Tare. O, bine, au fost multe alte personaje. Au fost multe. Am avut Ina, Ada, Brigitte Bardot, Aishwarya Rai, după aia din Bollywood. Ok. Ce mai avut, doamne? Nici nu mai știu să zic. Foarte, foarte multe. Maria Dragomboiu, nu știu, orice. Nu știu, asta cu Kelly mi se pare fantastic. Adică nu mă așteptam să te văd niciodată la Kelly, dar uite că... Vezi internetul ăsta și faci... A fost o provocare și pentru fetele de la machiaj de acolo, pentru că mie, ca să poată să-mi pună pe o chelie, a trebuit să-mi ascundă părul pe sub haine. Oh, ok. Pentru da, că n-a. Corect, că nu făcea chelia... Mai, da, a dat mai lung atunci. Adică poți să țin chipul. Foarte tare. Greu. Da, foarte, foarte mișto ca experiență, dar una dintre cele mai grele. Aveam acasă seara și pentru că trăiam atâtea emoții într-o zi, plângeam. Mhm. Seara și mă boceam, dă mama focului, adică trebuia să descarc toată emoția aia, toată... foarte grea, e o experiență foarte grea, a fost bravo. E greu să reziști, e greu să reziști pentru că există provocări la fiecare pas, orice spui poate fi răstălmătit și împotriva ta, foarte atent ce scoți pe gură, trebuie să fii foarte atent cum te uiți, cum privești, adică e o chestie pe care ori o faci că vine din tine, ori dacă nu, n-ai cum să maschezi la nesfârșit. Corect, și cred că mai e și chestia asta de switch-ul ăsta on and off, știi? De la intri într-un personaj și îți transpui acolo în el și după aia zai off, te întorci la tine, ești tu, știi? Și mi se pare foarte obositor să faci chestia asta și fericită că reușești să o faci. Eu n-aș putea, adică eu dacă mă apucă dracii, mă apucă dracii, nu mai mă scoți cu mine, știi? Că da, să știi că de multe ori e nevoie să maschezi anumite drepturi, știi? Măcar pentru moment. Pe cină, nu știu, ai de cântat, se întâmplă ceva, te enervează, zice cineva, te înjură cineva înainte, nu știu. N-ai cum să-i cânti. N-ai cum, n-ai voie. Că ceilalți oameni din fața nu au greșit cu nimic ca să-ți audă ce nervi, știi? Exact. Te mă uitam la un documentar scos acum de recent de Paris Hilton și avea o porțiune în el unde intrase pentru prima dată la Tomorrowland să pună muzică. Și cu câteva minute înainte, efectiv, câteva secunde să intre să pună muzică, se cetase cu iubitul, a scos afară din backstage, a tăiat brățările. Era plină de dragi. A intrat pe scenă total altă persoană, deci eram, cum poți, femeie, cum? Eu dacă eram în locul tău, mă băgam piciorul și nu mai făceam nimic, știi? Foarte tare. Da, cam despre asta e vorba. Tu trebuie să reușești să bucuri niște oameni, indiferent de care e starea ta. Asta se numește altruism, de asta cred că... A fi artist nu e neapărat pentru toată lumea, știi? Da. Sunt foarte mulți oameni talentați, sunt foarte mulți oameni care cântă extraordinar de bine. Dar chestia asta se poate numi un act artistic doar dacă e dus la alt nivel, știi? Mm. Adică corect. Faci chestia asta efectiv pentru oameni, pentru public, știi? No. Pe plan personal, ce te faci să zâmbești, Teo? Pe plan personal, așa, zilnic. Știi că sunt foarte multe lucruri care mă fac. Eu sunt dependentă de oameni și am mai asta. Îmi place să fiu conjurată de oameni și mi-am selectat cu atenție, cred eu, cu oamenii din jurul meu, știi? Am prieteni foarte mici, mă distrez la maxim și sunt bucuroasă, tare. Iubitul meu e un băiat extraordinar care mă susține, mă ajută și e lângă mine tot timpul și la fel râdem, ne distrăm. Familia mea la fel, am o familie de nebuni, mă jur. Norocoasă că i-am în jurul meu și că au avut tot timpul grijă să mă țină cu picioarele pe pământ, știi? Că ca și copil așa, tu o mai eras, n-am de crezi că ești tu buric cu pământul, de fapt nu e așa. Dar trebuie să fie cineva în care să ai încredere, care să-ți zică, băi, asta e că nu ești nimic, stai un pic, că cu un așa din partea lui Bărbosu poți să... Efectiv, o pământ. Vorbim de Moș Crăciun? Chiar și așa, poți să uite. Foarte tare. Te-ți propun un mini-joc, pornind de la titlurile pieselor tale, un joc în formă de întrebări, așa, întrebare cu răspuns. Ce poți tu în suflet toamna?
ceaiul. Ceaiul. Da, îmi plac ceaiurile aromate. Toamna. Bun. Ce cea mai mișto băutură la care poți adăuga cuburi de gheață? Cola. Cola. Forever. Eu aș fi zis gin tonic, de exemplu. Sunt fan gin tonic. Eu nu prea beau gin. Sau ginul doar sec cu un pic de lime deasupra. Te cred pe cuvânt, dar cum la cola. Cine ești tu, Teoroz, în spatele camerelor? Teodora. O tipă la fel de nebună, doar că mult mai preocupată, mult mai stresată. Uh-huh. Nu stresată ca în fața camerelor, dacă te crezi. La mine e total liber. Ah, ok. E oarecum de înțeles, că în fața camerei, dacă ai o zi proastă, publicul de acasă trebuie să te vadă zâmbind, știi? Uh-huh. Da, cam asta. Dar important e să nu fii foarte stresată. Da. Mai lasă, știi, lasă. Da, crezi acum la chestia asta. M-a apelat la toate cele, numai să scap de toate gândurile. Bune. Pe cine ai lăsa în locul tău pentru o zi dacă avea această putere? E grea întrebarea asta, să știi. Păi, uite, cred că l-aș lăsa pe tata. Ok. Îți jur. Cred că l-aș lăsa pe tata ca să văd și el prin câte trebuie să trec eu, să nu mă mai frece la icrei. Că știe el că nu, zice, hai că nu e atât de greu ce faci tu. Zic, hai, mă. Zic, ia să te duci tu acolo să faci tu chestia aia să, și să te văd. Tata la fel, foarte, un tip hiperactiv și care se stresează foarte mult, e perfecționist, îi place să iasă totul bine. Aș fi foarte curioasă să-l văd cum s-ar juca în locul meu, îi jur. Foarte tare. Uite, când ai spus ultima dată că fără tine îmi e mai bine? Nu neapărat vorba de relație, în general. Am avut la un moment dat o ruptură de impresar. Ok. Și nu i-am zis-o lui, dar am zis-o eu mine, mi-am zis-o eu mie. Las, că e mai bine fără el. Și ți-e mai bine, nu? Da. Perfect. Da. Ce poți numi drept pastila sufletului tău? Muzica. Muzica. Ah, reală, nici nu stau să mă gândesc. Deci ultima întrebare, care e în afara jocului, l-am terminat. Ce planuri ai tu de viitor? Ce îți dorești să faci mai mult de atât? Ce îți propui? Unde vrei să ajungi? Știi ce îmi doresc să fac după experiența asta cu Bravo Stil? Vreau să pun în scenă o piesă de teatru, o comedie foarte mișto. Wow. Da, și să readuc tineretul în teatrele din România. Mi-a plăcea mult, pentru că știu că poate să fie ceva la care să râdă oamenii extraordinari și să pot să fac chestii super mișto. Și mi-am propus să fac asta, da. Mai ales că actoria e una dintre pasiunile mele cele mai mari și nu mă las. Eu am vrut să dau la actorie, nu mi-a ieșit, nu vrei să știu, poveste de leșin. Nu, de efectiv viața s-a pus împotriva. În ceea ce privește subiectul ăsta, viața s-a tot... N-a vrut. N-a vrut să fac facultate, n-a vrut să am studiat tot ăsta. Cred că a zis, că poți și așa. Și cam asta vreau să fac, mi-am propus, adică am un plan și în desfășurare. Și normal că restul planului țin de muzică. Uh-huh. Îmi doresc să-mi realizez niște show-uri foarte mișto, cu coreografie, cu band, lucrez acum să-mi creez propriul meu band. Ca din momentul pe din nou concerte, evenimentele, să fiu pregătită să am show-uri foarte mișto, să se distreze oamenii cu mine, știi? Nu stai seama. Și piese frumoase în continuare. Asta e ce vreau. Foarte tare. Ai planuri foarte frumoase. Sunt convins că o să reușești să le faci pentru că te văd o fată super pusă pe muncă. Ești foarte serioasă în ceea ce faci și îmi place. Nu mă las. Până nu fac mai ales treaba asta cu piesa de teatru. Pentru că oricum nu e ușor de realizat. Îți trebuie niște conexiuni, da. Exact. Până când o fac, nu mă las. Și te invit. Okay. Să-ți dau o invitație. Când o să fie prima reprezentație pe scenă, îți dau o invitație. Perfect, mulțumesc. Chiar vreau să zic că dacă faci casting, vin la casting. Dar e ok, vin și în public. Da, cu drag, iertă-mă că nu m-am gândit. N-aș știu că ești pasionat, că te interesează. Dar cu drag. Încerc și eu ceva, nu știu, am zis că poate... Oh,
clar, de ce? Da, vin și în public, e ok. Eu zic de pe acum că vin, accept invitația. Îți mulțumesc. Bine, ok. Îți mulțumesc frumos, Teo, că ai fost azi cu mine și că am povestit. Și eu îți mulțumesc și chiar mi-a plăcut. Mă bucur. Și eu mă bucur. Și știi cum mi s-a și zis mâncarea? Extraordinar. Perfect. E perfect așezat discuția asta. A fost relaxată. Foarte tare. Uite, apropo de mâncare, să zic o fază pe care am pățit-o. Am fost la un date și mi s-a spus, sub formă de compliment, ești așa dulce încât îmi vine să te mănânc. Știi care a fost răspunsul meu? Ești așa dulce încât îmi vine să văz. Dar eu m-am gândit, știi când e un dulce atât de dulce, atât de bun, cât mănânci mult și nu te mai oprești, că ți-l face înapoi? Exact, mamă. S-a ridicat și a plecat, îți dai seama, și a zis ok, bine. Serios? Da. Dar eu pe moment nu mi-am dat seama ce s-a întâmplat. Dar după aia... La terenul. Ce-i cu sensibilitatea asta excesivă? Dar eu pe moment nu mi-am dat seama. Eu am crezut că am făcut un compliment foarte drăguț, dar de fapt, după aia mi-am dat seama ce am scos pe gură și ok, bun, n-a fost chiar așa de... Atât de grav n-a fost. Exact. Dar mă bucur că s-a așezat mâncarea și când... Scuză-mă, mă sună Bogdan de la Play. Nu-i problemă. Te las, îți mulțumesc încă o dată că ai fost alături de mine. Mă bucur că te-am cunoscut. Îți doresc succes în tot ceea ce îți propui și să aud numai lucruri faine și de bine despre tine. Mersi mult de tot, a fost o plăcere. Și să ne mai vedem și cu altă ocazie. Ai zi, invitație din partea mea la piesa de teatru. Imediat va fi pus în scenă. Ești primul care... Pentru că mulțumesc. Ție la altceva. Perfect, mersi frumos. Mi-a făcut plăcere, vă pup pe toți. Ciao. Pa, pa. Mulțumim încă o dată, Teoros, că ai fost alături de noi la Insta Show. Vă mulțumim și vouă tuturor celor care ne-ați fost alături, celor care ne-ați trimis întrebări și ați discutat cu noi. Încă o dată, ne bucurăm că am ajuns la a 50-a ediție de Insta Show. Pentru noi este un lucru foarte important. Ne felicităm pe această cale și vă felicităm și vă mulțumim și vouă tuturor celor care ne sunteți aproape în fiecare seară alături și ne urmăriți. Eu sunt Claudiu și ne vedem săptămâna viitoare, la fel de veseli ca...